acatistul Sfântului Ioan Botezătorul, cel mai mare și cel mai puternic sfânt. Prin tine, izbăvindu-ne de tot necazul, după datorita mulțumire, pe tine, apărător și fierbinte sprijinitorul nostru, te rugăm, cel ce ai îndrăznire către Domnul din toate nevoile, ne slobozește pe noi, ca să-ți cântăm ție. Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstită înainte mergătorile și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos. Înger înainte stătător al cetelor drepților, tu ești, Sfinte Ioane, că strălucim cu dumnezeiasca lumină, luminești pe tot ce laudă dumnezeiască pomerea ta, fierbințială și dragoste te mărești și zic către tine așa. Bucură-te, stea de lumină purtătoare a lumii, bucură-te, făclie strălucitoare toată făptura, bucură-te cădere de pere demonilor, bucură-te ridicarea pământenilor celor căzuți, bucură-te lumină necuprinsă de ocumenești, bucură-te adânc mare văzut de gândul credincioșilor, bucură-te că tu ești povățitor mântuirii, bucură-te că luminești de mine credincioșilor, bucură-te de tot de bucuria creștinilor, bucură-te pezător blestemului pământenilor, bucură-te prin care se luminează făptura, bucură-te prin care se cunoaște necazul, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite intermergătorule și botezătorului Domnului nostru, Iisus Hristos. Văzând toți preluminate vedenia ta, prorocule, și noi zicem că preamăritul tău chip cu nepricepută străinare nouă se arată, căci atingându-te cu mâna de crește, tu, stăpânul, ai grăit așa, aleluia. Înțelegere din buze întinate, cum este cu putință, al lăuda numele tău, Dumnezeescule, Sfinte Ioane, prorocule, și cel mai întâi tuturor cetul drepte, ci rugăciuni cântare aducem ție așa. Bucură-te, luminătorul vedenei cele neobișnuite. Bucură-te, plinirea multă lumină, bucură-te la o dumnezeiască a Sfinților Hristos, bucură-te, cer cinstit al dreptului Dumnezeu, bucură-te, cunoștință fără de număr, ce o dorești cântăreților tăi, bucură-te, sănătate prea minunată împărțită credincioșilor, bucură-te, minune mult mărită de îngeri, bucură-te, ești rană de mult plâns, bucură-te, lumină mai strălucită decât soarele, bucură-te, zarea focului cel dumnezeesc, bucură-te, luminarea și luceața credincioșilor, bucură-te, povață și lumină orbilor, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule și botezătorului Domnului nostru Iisus Hristos. Putere din cer, Sfinte Ioane, prorocule, dăruiește nouă cel ce lăudăm înfricoșătoarea și umitoarea ta minune, cea purtătoare de lumină, și ca aurul strălucitoare și preamărită, că luminezi mine credincioșilor, cel ce cu credință cântă lui Dumnezeu. Aleluia! Toată lumea te are pe tine, mare apărător și bun ajutător într-o nevoi. Pentru aceea, ca pe un apărător al credincioșilor și gramnic izbăvitor, te cinstim pe tine și într-o pomerea ta, darul ca acestea aducem ție. Bucură-te, făcător de multe minuni, bucură-te, înțelepte, dătător de poruncă nouă, bucură-te, fierbinte risipitor de vrăjmași, bucură-te, mângâietor al fiilor celor necăjite, bucură-te că te rogi pentru noi către Domnul, bucură-te că tu pe tiranul gonești la noi, bucură-te că luminezi mine credincioșilor, bucură-te că depărtezi gândul cel plin de răutate, bucură-te, fierbinte folositor al bolnavilor, bucură-te, mărgăritarul cel minunat al lui Hristos, bucură-te prin care se luminează făptura, bucură-te prin care ți-a gonit vicleșugul, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos. Din toate necazurile slobozești pe toți care cu dragoste și cu bucurie săvârșesc pomenirea ta cea purtătoare de lumină, Sfinte Ioane, prorocule și botezătorule, căci ca o făcălie purtătoare de strălucire, luminezi pe cei ce laudă pe Dumnezeu cu cântarea Aleluia. Soare purtător de lumină, sfeșnic cu strălucire de aur, sfințește, curățește,
Pe cei ce prăznuiesc pomenea ta, ce dumnezească, se înfrigoșează toți grăinții așa. Bucură-te, sfeșnicul luminii ce ne-a puse, bucură-te, scaude de materialni foc, bucură-te, mângâierea sufletească a pământelor ce necăjiți, bucură-te, sănătate trupească a oamenilor ce bolnavi, bucură-te, stâlpul de bucurie cel în chip de foc al drepților, bucură-te, cetate Dumnezeu sădită și frumusețea oamenilor, bucură-te, cărămași preluminat cercionată, bucură-te, rănitor preamărit cel flămânzi, bucură-te, stea mai luminată decât soarele, bucură-te, sfeșnic strălucitor în curaze de aur, bucură-te, dătătore de daruri înțelepților, bucură-te, ajutătorul celor lipsiți, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule, prorocule, vrând să mântuiască Domn pe pământeni din înșelăciune, ai ieșit din pustie ca înainte mergător al Domnului și ai mulțit pe pământ darul din destul sfinte și toate le lumina cu Dumnezeiască cunoștință. Pentru aceea cântăm Dumnezeu așa, aleluia. Văzut au fiul oamenilor prorocule, cinstit în mâna ta când s-a întins să boteze pe Domnul și s-au înfricoșat și cântare dumnezeiască cu bună alcătuire s-au nevoit a cântați așa. Bucură-te, slujitorul cel prea luminat al lui Hristos, bucură-te, înțelepciunea tuturor neamurilor, bucură-te, doctore luminat al bolnavilor, bucură-te, gonitorul cel înfricoșător al demonilor, bucură-te, frumusețea cea preluminată a Bisericii lui Hristos, bucură-te, loc prea cinstit cu bun miros al Dumnezeu, bucură-te, minunile cu multă mărire, bucură-te, dare cinstită cu multă dorire, bucură-te, vas domnicesc prea luminat, bucură-te, cu moara darul cea prea cinstită, bucură-te, luminătorule al măriților mucenici, bucură-te, podoaba cea cinstită a preoților, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos. Capul tău cel Dumnezeu este induse, Sfinte Ioane, prorocule, Irodiada purtându-se minuna, când a cunoscut de ce se mustra și acum ca un înger petreci cu oamenii vorbești, iar ucenicii văzând tăria ta, tânguindu-se au cântat Dumnezeu, aleluia. Prorocule, când ai zis nu sunt vrenic, a dezlegat curile de la picioarele ce vine după mine, s-au înfricoșat toți auzind acestea până când au văzut pe acela botezat și cântând. Au gândit către tine ca acestea, bucură-te mărgăritarul de mult preț, bucură-te mărgăritar de mult preț, bucură-te gura cântărilor celor cinstite, bucură-te lauda cea dulce a prorocilor, bucură-te arma cea nebirită a credincioșilor, bucură-te grea cel frumos al pusnicilor, bucură-te mirujă cu bun miros al cucenicilor preoți, bucură-te tu, nu ce nebiruit al credincioșilor, bucură-te făclea cea preluminată a bisericii, bucură-te rănitorul săracilor și al străinilor, bucură-te vindecătorul orbilor și al șchiopilor, bucură-te piatră scumpă de mult preț, bucură-te făclemul luminoasă, bucură-te Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos. Mare acoperitor și folositor ca pentru un de tărie te afla pe tine, Sfinte Ioane, lumea, și ești mai cinstit decât toți pământeni și decât toți drepți și preacuvioși și arhierei, că se pământează toți cunoscându-ți viața ta cea nematerialnică și de aceea cântă Dumnezeu, aleluia. Arătata făptură nouă, stăpânul tuturor prin tine, Sfinte Ioane, căci fiind atins creștetul stăpânului de mâna ta care tremura, ne-a sfințit pe noi și almina pe cei ce grezi către tine, unele ca acestea. Bucură-te, dătător bucurie celei dumnezești, bucură-te, pierzător blestemului și răciuni cele diavolești, bucură-te luminarea și lauda sfinților, bucură-te desfătarea și bucuria de credincioșilor, bucură-te trandafiri cu frumoase vopsele miloșilor de taină, bucură-te crin cu bun miros, bucură-te vedenie înfricoșătoare, bucură-te că umpli de bună mireasmă sufletele, bucură-te păzitorul cel nebiruit al pământenilor, bucură-te scara cea cu bunăsuire a credincioșilor, bucură-te prin care se nuiesc cele de jos, bucură-te prin care se închină cele de sus, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos. Vedenie străină dacă a văzut Zaria pentru tine fiul lui, Sfinte Ioane prorocul s-a spământat când a văzut pe Gavril, de-a cărui frică a rămas mut până când te-ai născut și îndată a cântat lui Dumnezeu, aleluia. Cu totul ești eu celor din nevoi strajă tare și ocârmuitorilor, slavă și stăpânie.
Că prin tine, Sfânt Ioane credincioși, și piresc toate semințele vrăjmașilor și lăudându-te te măresc cu tomită cântare așa. Bucură-te, izbăvirea și curăția păcatelor, bucură-te vas cinstit al Domnului, bucură-te cântare înfrumusețată a stăpânului, bucură-te cetate Dumnezeu sădită și rai de hrană, bucură-te loc de Dumnezeu umbla și lumina vieții, bucură-te că ești rodul curăției, bucură-te că ești râul înțelepciunii, bucură-te săditorului vegii cel fără de materie, bucură-te lucrătorilor draze cele nestricăcioase, bucură-te prin care ne-a luminat toți, bucură-te prin care s-au mântuit credincioșii, bucură-te că izvorăși luminarea dreptei credințe, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite, intermergătorul și potezătorul Domnului nostru Iisus Hristos. Înfricoșatul sa Elisabeta, dacă a văzut pe Maica lui Iisus, venind către dânsa la închinare și prunc în pântecele cu bucuria greit, și ce luminezi toată lumina și pe noi care cântăm Dumnezeu, aleluia. Dacă a intrat în urechile lui Zaharia graile Elisabete, înțelegând dezlegarea ce nevăzută ce vor să fie, toți s-au minunat și au grăit așa. Bucură-te, tăinuitorule a celor negrăite, bucură-te, dezlegătorule a stricăciunii cele întâi zidit, bucură-te, dătător cunoștințe de cele ce vor să fie, bucură-te, surpător mândrie cel potrivnici, bucură-te, rează și tărie drept slăvitori ocrumuitori, bucură-te, tărie și folositor credincioșilor, Domn, bucură-te că luminezi inimile credincioșilor, bucură-te că întunești gândurile cele pline, că întunești gândurile cele rele, bucură-te, cântare frumoasă și cu bun miros, bucură-te, suflet cinstit al sufletelor celor bune, bucură-te, doctorul sufletelor și al trupurilor, bucură-te, arătător minunilor cel multe, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite, înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos. Sfinte, izbăvește toate voile pe toți ce aleagă către tine, la dumnezească pomenirea ta, cea purtătoare de lumină și cu raze strălucitoare că îndrăzine către Dumnezeu și poți să izbăvești din voi, pe cei cu drag se cântă lui, aleluia. Zidește, oamenilor Sfinte Ioane, și tu nebiruit într-o războaie, că prin folosirea ta cea nebiruită se biresc tablele vrăjmașilor, noi fim mântuiți grei către tine ca acestea. Bucură-te, folositorul cel tare al pământenilor, bucură-te, alungătorul cel tare al dușmanilor, bucură-te, ce biruiești tabere în zile de război, bucură-te, ce dăruiești sfaturi de taină, bucură-te, crini iubitor de miramilosului celui de taină, bucură-te, trandafirul cel neveștejit al mirosul cel dumnezeesc, bucură-te că ești vorăși râul vindecării, bucură-te că din tine curg părea minunate, bucură-te, steaua care lumezi lumea, bucură-te, lumina care lumește cele întunecate, bucură-te, umblarea și tăria șchiopilor, bucură-te, povață și lumină orbilor, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite, intermergătorule și botezătorului Domnului nostru Iisus Hristos. Prorocule, Sfinte, botezătorule, pentru mulțimea minunilor tale cele vrednice de laudă, de ți-am aduce cântări și glasul ca să mineze tot neamul omenesc. Nimeni nu să vășim cu vrednicie față de darurile tale pe care le dărești nouă celor ce cântăm Dumnezeu, aleluia. Purtătorule de lumină și Dumnezeescule, Sfinte Ioane, prorocule, și cu înfricoșătoare și luminate tale minuni, luminează și strălucește inima noastră celor ce cu dragul se aduce în ție rugăciuni și graiul ca acestea. Bucur de folositorul săracilor și al văduvelor, bucur de vindecătorul multor neputincioși și bolnavi, bucur de lauda ce aduce a celor necăjiți, bucur de mângâierea frumoasă celor osteniți, bucură-te întărirea cea prea mărită și minunată a credincioșilor, bucură-te prorocia și îngrădirea de apărare a bisericilor, bucură-te că celor ce înoată tu ești povățitor, bucură-te că te arăta doctor ce bolnavi, bucură-te în locul uranii ce vor de moarte, bucură-te pacea vieții cele nestricăcioase, bucură-te țarina pomei ce înfăuriți, bucură-te rădăcini din odraz la pururea vie, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite, intermergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos. Sfinte, botezătore de dar Dumnezeu din cer, cântărăților tăi, că luminezi cu o făcări preluminate pe cei credincioși și arzi pe cei ce nu cântă cinstite tale biserici și Dumnezeu, aleluia. Se luminează credincioșii de ta vedere lăudându-te cu cântări preamărite, că-și ca un rai frumos Dumnezeu stăpânesc, botezătorul Sfinte mirezmezi, sfințim pe cei ce te laudă pe tine cu fierbințeală și scânt așa. Bucură-te, mărgăritarul cel frumos de mult preț, bucură-te, zvorul cel prea frumos și prea bogat, bucură-te, vasul cel iubitor de mir, îngeri și oamenilor, bucură-te, nume cel scump al prorocilor și al apostolilor, bucură-te, sabie înfricoșătoare asupra ereticilor,
Bucură-te pe cetea celor două testamente. Bucură-te că izbăvești din voi pe cei robiți. Bucură-te că biruiești pe cei potrivnici credincioșilor. Bucură-te floarea cea prea frumoasă a dreptei credințe. Bucură-te în mijlocul cu bun dar. Bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos. Sfinte Ioane, prorocule, dulceața lumii, frumusețea celui ce a împătrit, luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate din chinul cel ce va să fie pe cei ce te laudă cu credință cântând lui Dumnezeu. Aleluia, aleluia, aleluia. Sfinte Ioane, prorocule, dulceața lumii, frumusețea celui ce a împătrit luminată, prin această rugăciune de acum, izbăvești pe toți din toate nevoile și scoate din chinul ce va să fie pe cei ce te laudă cu credință, cântând lui Dumnezeu, aleluia, aleluia, aleluia. Sfinte Ioane, prorocule, dulceața lumii, frumusețea celui ce a împătrit luminată prin această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate din chinul ce va să fie pe cei ce te laudă cu credință, cântând lui Dumnezeu, aleluia, aleluia, aleluia. Înger înainte stătător a încetelor dreptilor, tu ești Sfinte Ioan, prorocule, că strălucind cu dumnezeiasca lumină luminezi pe toți cei ce laudă dumnezeiască pomerea ta și cu fierbințeală și dragoste te măriți și zic către tine așa. Bucură-te, stea de lumină purtătoare lumii, bucură-te, făclie strălucitoare toată făptura, bucură-te cădere de pere demonilor, bucură-te care pământelor celor căzuți, bucură-te lumină necuprinsă de ochi omenești, bucură-te adânc mare văzut de gândul credincioșilor, bucură-te că tu ești povățitorul mântuirii, bucură-te că luminețime credincioșilor, bucură-te dătător de bucuria creștinilor, bucură-te pierzător blestemului pământenilor, bucură-te prin care se luminează făptura, bucură-te prin care se gonește necazul, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos. Prin tine izbăvine de tot necazul, după datorita mulțumire pe tine apărătorul și fierbinte sprijinitorul nostru te rugăm. Și cea întrăsnire către Domnul din toate nevoile ne slobozește pe noi, ca să-ți cântăm ție, bucură-te, Sfinte Ioane, prea cinstite înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos. Sfinte Ioane, prorocule, prea cinstite înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos, roagă-te lui Hristos Dumnezeu și la Maica lui Dumnezeu, pentru noi toți, oamenii care trăim pe pământ, iartă-ne pe noi, că în fiecare clipă păcătuim, în fiecare clipă greșim și în fiecare clipă suntem plini de toată necurăția și spurcăciunea lumii acesteia. Tu care ești propovăduitorul pocăinței, ajută-ne și pe noi să ne căim și să plângem toate păcatele noastre pe care le-am făcut trăind pe pământ, în această vale a plângerii, a suferinței și a deșertăciunii. Sfinte Ioane, prorocule, intermergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos, te rog și te implor, eu păcătosul, necuratul și nevrednicul, robul lui Dumnezeu și robul tău, auzi-mă pe mine în acest ceas că mă rog ție și nu trece cu vederea ticăloasa mea rugăciune. Ajută-mă să-mi plâng toate păcatele mele, să mă căiesc de ele, să le mărturisesc la preotul duhovnic și ajută-mă, Sfinte Ioane, ca să duc o viață curată, fără de păcat. Toată viața ta a fost numai o viață de rugăciune, de post, de înfrânare, de lacrimi. Cine poate spune rugăciunile tale
pe care le-ai făcut în pustie, din vârsta cea fragedă, ai locuit în pustie și te-ai rugat neîncetat. Cine poate spune lacrimile tale? Cine poate spune toate suferințele tale? Cine poate spune înfrânările tale pe care le-ai avut în toată viața ta? Ai fost un înger pământesc și acum ești un om ceresc, trăit în cer, lângă tronul Dumnezeirii, dinpreună cu Maica Domnului. Sfinte, slăvite, prorocule, înainte mergătorule și botezătorule Ioane, de miliarde de ori te rog și te implor din toată ființa mea, fie-ți milă de mine spurcăciunea, că sunt cel mai spurcat om de pe fața pământului, din cauza păcatelor și a patimilor mele, pe care le-am avut și le am, și pentru care mă căiesc și vreau să scap de ele, dar nu pot, fiindcă dracii m-au legat cu lanțurile păcatelor și a patimilor și nu mă lasă să cuget cele domnicești și tot timpul mă trage la cele lumești, la cele păcătoase, spurcate și necurate. Tu care ești cel mai mare sfânt și cel mai puternic sfânt, te rog și te implor, fie-ți milă și de mine, spurcăciunea spurcăciunilor, de om ce sunt pe pământ, și nu mă treci cu vederea. Nu te scârbi de rugăciunea mea cea necurată și auzi-mă pe mine în acest ceas și în toate ceasurile vieții mele. Stai lângă mine și alungă pe toți vrăjmașii mei, văzuți și nevăzuți, care vor să piardă sufletul meu și care vor să mă ducă în talpa iadului cu toate păcatele și patimile mele. Te rog și te implor din toată ființa mea, Sfinte Ioane, prorocule, prea cinstite înainte mergătorule și botezătorul Domnului, auzi-mă pe mine în acest ceas, în această zi și în toate zilele vieții mele și mă scapă de tot răul, de toate ispitele, de toate necazurile, de toate bolile, de toate accidentele și de toate cursele vrășmașului. Sfinte, slăvite, prorocule, înainte mergătorul și botezătorul Domnului, ajută-mă să-mi plâng toate păcatele mele, ajută-mă să duc o viață curată, ajută-mă să mă gândesc tot timpul numai la Dumnezeu, la cer, la judecată, la mântuire, să am în mintea mea numai moartea și numai înfricoșătoarea judecată care va urma după aceasta. Nu mă lăsa să cuget nicio clipă la cele lumești și să mă gândesc tot timpul la cele cerești. Ajută-mă să mă rog neîncetat cu sfânta și dumnezeiasca rugăciune. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe nepăcătosul, ticălosul, spurcatul și necuratul și nevrednicul robul tău. Sfinte Ioane, prorocule, înainte mergătorul și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos, te rog și te implor din toată ființa mea, nu mă trece cu vederea și roagă-te lui Hristos Dumnezeu să-mi ierte mie toate păcatele mele și roagă-te și la Maica lui Dumnezeu ca să o roage pe Fiul ei, pe Domnul nostru Iisus Hristos, ca să scap de iad și de chinurile iadului și Dumnezeu cu mila sa și cu iubirea sa de oameni să mântuiască
și spurcatul și necuratul și nevrednicul meu suflet și să-l așeze cu drepții în împărăția cerurilor. Amin. Sfinte, slăvite, prorocule, înainte mergător și potezătorul Ioane, iartă-mă pe mine, necuratul și nevrednicul, robul Dumnezeu și robul tău, că nu sunt vrednic nici măcar să pronunț numele tău, cel sfânt și dumnezeiesc. Nu sunt vrednic nici măcar să privesc sfânta și dumnezeiască ta icoană sau să mă ating de ea. Dar îndrăznind spre mila și spre iubirea ta de oameni și spre dragostea ta, mă rog ție și strig din adâncul sufletului și din adâncul ființei mele, iartă-mă, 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 Sfinte, slăvite Ioane, prorocule, înainte mergător și botezător Domnul nostru Iisus Hristos, și te roagă, și te roagă, și te roagă, bine păcătosul, ticălosul, necuratul și nevrednicul, robul Dumnezeu și robul tău. Mult am greșit, mult am păcătuit, ca un om fără de minte, dar tu dă minte și înțelepciune ca să scap de toate păcatele și de toate patimile mele care mă stăpânesc și care mă chinuiesc, fiindcă dracii m-au legat cu lanțurile păcatelor și a patimilor mele și eu nu pot să le rup, că sunt slab și neputincios. Dar rupe-le tu, Sfinte, slăvite, prorocule, înainte mergătorul și botezătorul Ioane, rupe-le tu cu dumnezeiasca și cu puterea rugăciunii tale. Cu puterea rugăciunii tale, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi, pe toți oamenii care trăim pe acest pământ. Cu puterea rugăciunii tale, odinește, miluiește și mântuiește pe toți și adormiți din veac. Cu puterea rugăciunii tale, scoate pe toți din iad și roagă-te lui Hristos Dumnezeu ca să-i așeze pe toți la fericire și să scape de chinuire. Scapă-ne pe toți cei vii și pe toți cei adormiți, scapă-ne de chinurile cele înfricoșătoare ale iadului, care așteaptă pe toți păcătoși și cei nepocăiți. Fiindcă iadul este plin de păcătoși nepocăiți, iar raiul este plin de păcătoși care s-au pocăit și s-au căit și s-au spovedit și au mărturisit păcatele lor. Și de-ar fi viața noastră numai de o clipă, noi oameni nu putem fi fără de păcat, fiindcă firea noastră pământească tot timpul ne trage la păcat. Dar îndrăznind spre iubirea de oameni a lui Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, nădăjduind în rugăciunile Maicii Domnului și în rugăciunile tale și ale tuturor sfinților, noi vom scăpa și ne vom mântui. Și așa, prin tine, Sfinte Ioane, înainte mergător și potezător, Domnul nostru Iisus Hristos, noi îl vom slăvi neîncetat pe Dumnezeu, care ne-a creat pe noi din iubire și care nu ne-a dat pierzării și care plânge pentru mântuirea sufletelor noastre, că ne vede tot timpul fi ai pierzării și fi ai iadului. Și Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt vrea să ne facă fi ai cerului. Sfinte Ioane, botezătorule, mare Sfinte, puternic e Sfinte, și noi îți mulțumim, te prețuim, te iubim și ne închinăm ție neîncetat. Și pe Dumnezeu îl slăvim
și pe Dumnezeu îl iubim și pe Dumnezeu îl prețuim cel mai mult, cel mai mult, cel mai mult. Că lui Dumnezeu îi se cuvine adorare, Maicii Domnului îi se cuvine supravenerare, iar ție, Sfinte Ioane, ți se cuvine venerare. Dar tu, fiind cel mai mare sfânt, așa cum însuși Domnul Iisus Hristos a mărturisit cât a trăit pe pământ, că nu s-a născut nimeni din femeie mai mare decât Sfântul Ioan Botezătorul. Este cel mai mare sfânt născut din femeie, fiindcă a trăit cea mai sfântă și cea mai curată viață dintre toți oamenii de pe fața pământului. Nimeni nu a avut o viață mai sfântă și mai curată decât Sfântul Ioan Botezătorul, după Maica Domnului, fiindcă Maica Domnului este cea mai sfântă și cea mai curată zidire din tot ce a creat Dumnezeu. Iar a doua zidire sfântă și curată ești tu, Sfinte Ioane Botezătorule. Și îți mulțumim, și îți mulțumim, și îți mulțumim, și te prețuim, și te prețuim, și te prețuim, și te iubim, și te iubim neîncetat, și prin tine aducem slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin, amin, amin.